Capricorn, prima săptămână din luna noiembrie. Această etalare poate fi valabilă și pentru cei care aveți luna, soarele și ascendentul în această zodie. Vă mulțumesc pentru interacționarea cu videoclipurile mele. Mă ajută foarte mult acest lucru și îmi dă tăria de a merge mai departe și de a crea în continuare acest tip de lucru. Așa că lasă-ți acest tip de video, așa că lasă-ți comentariul, lasă-ți părerea și cu siguranță eu o să-ți răspund. Dacă vrei să interacționezi, bineînțeles, și pe viitor cu astfel de tipuri create de mine, te aștept să-mi dai și un follow. Haideți să vedem pentru nativii din zodia Capricorn, pentru prima săptămână din luna noiembrie, care este energia și mesajul Universului pentru acești nativi. Capricornii în prima săptămână scapă de o autoritate, ori de cineva acolo care este posesiv, care v-a pus la punct din unele lucruri, da? Se mai domolește această energie pentru voi. Capricornii în prima săptămână văd că își doresc schimbări sau cel puțin depun eforturi acolo. Vreți să schimbați ceva. Aveți pe umerii voștri parcă foarte multă treabă. Poate fi o săptămână de focusare, o săptămână de muncă aici. În același timp, voi aveți bariera voastră. Parcă ultimele luni au fost puțin cam grele pentru voi și cumva vă e frică că nu rezolvați. În același timp, iată că Capricornii, spre jumătatea acestei săptămâni, s-ar putea să aveți energia cinciului de bâte, care vorbește practic despre ceartă, competiții, brutalitate, ceva de spus acolo, la locul de muncă sau cu partenerii voștri. Sunt niște reproșuri practic care vă dă vouă o instabilitate. Da? Pentru Capricorn să știți că urmează practic să aveți energia necesară de a merge mai departe, de a lua decizii, de a face lucruri. Aveți toate elementele necesare pentru a crea. Dar în același timp parcă nu știți cum să gestionați sau dacă este bine să faceți lucrul ăsta. Detașați-vă de persoane. O să lăsați niște persoane în urmă, practic care nu dau înainte, practic care nu fac sacrificii acolo sau practic care nu vă înțeleg. Persoane care sunt cumva încăpățânați, da? Și nu vor să dea să ofere energia pe voi vă doriți. Cam atât am avut și pentru zodia Capricorn, pentru prima săptămână din luna noiembrie. Îți mulțumesc că ai fost aici, te aștept cu un comentariu, cu un follow și bineînțeles cu o distribuire. Te aștept și pe live de la orele 19. Seară frumoasă!